De aceea, citesc mai departe, el era oricând gata să primească voia lui Dumnezeu. Dacă ar fi continuat să scrie, cred că ar fi scris încă ceva foarte important. Aici se termină. La data la care a scris. Ar fi scris că data de 12 iunie 2007 s-a despărțit de cel mai drag și cel mai iubit, care a fost fratele Niculiță Moldoveanu. Și cred că ar mai fi scris că Dumnezeu, în bunătatea Lui, s-a îngrijit de toate trebuințele după bogăția sa în slavă. Amin. Și că Dumnezeu a rânduit să locuiască într-o casă în care să se bucure de pace și de liniște și nu într-o casă cu chirie. Dumnezeu să fie slăvit pentru asta. Și cred că ar mai fi scris că este tare dor să se ducă acasă și să se întâlnească cu fratele Niculiță. Și cred că ar mai fi scris că le iubește pe toți deopotrivă, dar în special pe Daniela și pe Cristina și pe Nati și pe toate surorile și toți frații ei. Pe sora Chiruța, cu care stat mai mult, mai aproape, fiindcă au locuit împreună, dar și pe strănepoțica, cum o cheamă? Anușca este. Ana. Și cred că am mai fi scris foarte multe lucruri. N-am mai avut răgaz să scriu. Pentru că s-a îmbolnăvit și a suferit. Și de câte ori o vizitam, îmi spunea, frate, mă dor picioarele. Nu mai am putere. Sunt slăbită. Vreau să mă duc acasă la Domnul. Din fire sunt foarte optimist. E adevărat că nu trebuie să fim în fire, dar ca natură așa m-a făcut Dumnezeu și niciodată nu mi-a spus acum nu mai puteți, lăsați-vă. De fiecare dată am spus mergem înainte cu Domnul. Ne încurajăm și mergem încă un pas înainte. Și cred că Dumnezeu a ajutat-o să-și încheie călătoria. În această așteptare a întâlnirii cu Domnul, a întâlnirii cu fratele Niculiță, dar fiind pregătită sufletește, fiind gata să-L întâlnească pe Domnul cu bucurie. De fapt, dorința era să se ducă acasă la Domnul. Și îi spuneam, câtă vreme Domnul rânduie să mai trăiți printre noi, să împlinesc cuvintele Apostolului Pavel pentru voi, face să mai trăiesc. De aceea am și citit pasajul din Filipeni, capitolul 1. Dacă trebuie să mai rămân printre voi, rămân printre voi. Dar dacă Domnul rânduie să mă mut acasă la Domnul, ar fi cu mult mai bine. Vreau să închei aceste câteva date despre sora Lena. Ați observat că în materialul scris de sora Lena se scrie mai mult de fratele Niculiță. Și interesant că nu scrie despre dânsa, ci scrie despre soț. Și cred că atunci este ideală familia când eu vorbesc cu respect despre soția mea și când soția mea vorbește cu respect despre mine. Și când ne slujim unul altuia ca să slujim Domnului Iisus. Așa i-am cunoscut și știm toate împrejurările prin care au trecut. Știm că Dumnezeu a folosit această familie într-un mod special. Apostolul Pavel spune, mă aștept și mă dăjduiesc cu tărie, că acum, ca întotdeauna,
Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală, fie prin viața mea, fie prin moartea mea. Mărturisesc că am văzut că Dumnezeu a fost proslăvit cu îndrăzneală prin viața acestor dragi frați. Dar am convingerea că Dumnezeu este proslăvit cu îndrăzneală și prin înmormântarea acestor dragi frați. Dacă ne aducem aminte, cred că aproape toți cât suntem aici am fost și în urmă cu 2 ani și jumătate la înmormântarea fratelui Nicoliț. Scopul nu este altul decât să zidească Dumnezeu în noi acele caractere care să nobileze viața noastră pentru a fi compatibil cu împărăția lui Dumnezeu. Prin toate lucrurile prin care trecem, prin toate încercările, prin toate necazurile, așa cum se spunea, să ne formeze Dumnezeu caracterul ca să ne pregătească pentru cer. Că atunci când Dumnezeu ne pregătește pentru cer, atunci suntem buni și pentru pământ. Când nu suntem pregătiți pentru cer, nici pentru pământ nu suntem de mare folos. Cred că este Dumnezeu acela care ne lucrează, ne transformă și ne pregătește pentru cel ce este vrednic să primească toată slava. Să fie binecuvântat numele Domnului pentru toate. Amin.